autoritățile de protecție a copilului, Barne Vernet, intervin doar ca ultimă soluție, că e ultima și cea mai radicală, dacă vreți, dintre măsuri care să ia, să chem protecția copilului. Ce s-a întâmplat înainte? Adică care au fost etapele prin care ați trecut dumneavoastră? Aici, în Norvegia, nu, ei cam vin ușor, nu trebuie să fie ceva. Eu vă spun ce am auzit toată dimineața de la oficiali. Bănuim și noi și am și auzit că diferă un pic. Am auzit și alte situații care s-au rezolvat unde mai lucrat, logic. Mai... Unde a venit ei de înainte? Că la noi, noi n-am știut nimic cu astăzi. Nu va chema niciun învățător, niciun educator? Nu. Nu era ca un șoc. N-avea niciun asistent social să vă întrebe nimic înainte? Nu. Un telefon? Nu. Deloc. Fetele v-au spus că la școală au fost întrebate, chestionate special? Nu. Nu v-a pregătit nimic pentru ce a urmat? Da, nu. Era ca o bombă. A venit ca o mare surpriză. Un șoc.